Salut! Când a fost ultima dată când ați scris de mână? Vă invit să facem un exercițiu de scriere. Pentru asta veți avea nevoie de o foaie de hârtie și ceva de scris. Vă recomand să-l tratați cu seriozitate și vă recomand să fiți atenți pe tot parcursul acestui exercițiu la voi, la ce simțiți, cum simțiți. Începem? Bun, pe foaia de hârtie scrieți-vă cu mâna dreaptă sau cu mâna cu care scrieți de obicei, scrieți-vă numele și prenumele. Scris de mână, da, cu litere de mână. Așa. Sub ceea ce ați scris, scrieți cu mâna stângă de data aceasta, tot cu litere de mână, tot numele și prenumele, însă literă cu literă. Scrieți prima literă, ridicați pixul de pe foaie, puneți pixul jos, scrieți a doua literă și tot așa până vă scrieți tot numele și prenumele. Ok. Gata? Bun. Așa. Și sub ceea ce a scris până acum, tot cu mâna stângă sau cu mâna pe care o folosiți cel mai puțin la scris sau deloc, scrieți-vă numele și prenumele, însă de data aceasta fără a ridica pixul de pe foaia de hârtie. Deci să fie cursiv așa. Ați terminat? Bun. Atât a fost tot. Mai departe am să vă explic de ce acest exercițiu și să fac câteva asocieri. Transformarea noastră ca ființe, ca persoane, apare fiindcă alegem să trecem printr-un proces sau de multe ori ne este impus din cauza situațiilor exterioare, uneori chiar din cauza situațiilor interioare, însă aici e o altă discuție și o să o las pe altă dată. O să încep cu transformarea când alegem noi. Bun, ce înseamnă acest exercițiu? Modul în care ne-am pregătit pentru acest exercițiu poate să însemne modul în care ne pregătim să facem ceva în viață, o transformare sau orice. Dacă tratăm ceva cu seriozitate sau facem doar să fie făcut. Scrisul cu mâna dreaptă sunt obiceiurile, abilitățile, procesele prin care am trecut de-a lungul anilor și care s-au întipărit atât de bine încât le facem de multe ori fără a fi prezenți în acel proces. Gândiți-vă cum e cu spălatul pe dinți sau mâncatul, când de multe ori mâncăm și mai suntem și cu telefonul în mână. Nu necesită neapărat o prezență din partea noastră ca să facem acel proces. Însă ar fi bine, ar schimba puțin percepția noastră asupra anumitor activități. Bun. Scrisul cu mâna stângă. E momentul în care începem un proces sau vrem să începem un proces de transformare sau de schimbare. Dacă ne lipsește consecvența și, de exemplu, începem proces azi, mâine facem, peste 2 zile nu mai facem, săptămâna viitoare poate mai facem ceva în direcția respectivă, apoi iarăși facem pauză de vreo 3-4 zile și tot așa.
E exact scrisul literă cu literă. De fiecare dată când punem pixul și scriem o nouă literă, e ca și cum am luat-o de la început. Ați simțit aceasta? De fiecare dată când ați scris o altă literă, parcă era chiar începutul. În schimb, în momentul în care ați scris fără a ridica pixul de pe foaie, cum ați simțit? A fost mai ușor puțin? Ați simțit ceva diferit față de modul în care ați scris literă cu literă? Ei, acest scris cu mâna stângă, fără a ridica pixul de pe foaie, l-am asociat cu momentul în care începem un proces de transformare și suntem consecvenți. Facem în fiecare zi puțin câte puțin, puțin câte puțin, astfel încât în timp se va vedea un rezultat și va fi și mai ușor. Pentru că începem să ne obișnuim cu acel proces și începe să devină o obișnuință. Începe să creeze ceva în interiorul nostru. La început, da, e nevoie de anumită atenție, poate puțin mai mare decât la un obicei care îl avem deja format. Bun. Ce se întâmplă în momentul în care cineva ne impune ceva și trecem printr-un anumit proces și din acel proces ieșim transformați? De exemplu, ce s-ar întâmpla dacă cineva ar veni și ar zice: ok, de mâine nu mai scrieți cu mâna dreaptă, scrieți doar cu mâna stângă. Este interzis să mai scrieți cu mâna dreaptă. Sau, după caz, cu mâna pe care ați folosit-o cel mai des la scris sau pe care ați folosit-o la scris până acum și v-ar impune să folosiți cealaltă mână. Vă sună puțin cunoscut cu situația actuală? La fel, ni s-a impus ceva. Bun. În aceste momente, în acest caz, când cineva ne impune ceva, ce facem? Ce tendințe avem? Avem tendințe să reacționăm, să căutăm vinovați, să mergem foarte mult în exterior și să dăm vina pe cineva? Sau facem astfel încât să folosim în favoarea noastră toată această situație sau toată situația respectivă, în cazul nostru această situație? Cum ar fi dacă am folosi în avantajul nostru această situație și să vedem ce am putea face astfel încât să transformăm ceva la noi și după aia eventual să transformăm și în jurul nostru? De ce? Pentru că structurile pe care a fost construită această lume și structurile prin prisma cărora funcționăm de ceva zeci, sute de ani sunt deja depășite. Cum ar fi să începem fiecare din noi să trecem printr-o transformare și după această izolare să facem ceva diferit? Pentru că această izolare a fost doar un punct pus unui întreg proces de agitație și obișnuințe și fugă în care sunt ferm convins că am fost cu toții prinși. Cum ar fi dacă aceasta e schimbarea pe care am cerut-o și a venit altfel decât ne-am imaginat? Cum ar fi să o folosim în favoarea noastră? Cum ar fi să căutăm în aceste momente abilitățile care le avem ascunse, sau cum ar spune unii, care le avem puse la naftalină, și să le aducem în față, să creăm un proces în a face din acele abilități obișnuințe și să schimbăm, să facem ceva diferit de acum înainte. Poate unii vă întrebați: bine, dar cum o să schimb eu? Dacă toată lumea să întreabă așa, nu ajungem nicăieri. Cum ar fi să ne întrebăm
ce aș putea să fac eu diferit de acum înainte ca să pot schimba ceva, să pot face ceva diferit, să fac o transformare în mine. Pentru că dacă facem fiecare din noi o transformare în noi, credeți că poate să se întâmple ceva și în jurul nostru și în societate? Cum ar fi să începem în aceste momente în care chiar avem timp să ne îndreptăm în interior și să folosim orice ne e la îndemână astfel încât să ne transformăm, să ieșim din această izolare transformați și diferiți și să începem să facem ceva diferit. Cum devine mai bine de atât și ce posibilități avem acolo pe care probabil acum le vedem prea puțin. Vă mulțumesc pentru că suntem împreună în toată această experiență. Vă îmbrățișez cu drag și să ne vedem cât mai repede. Prin oraș, prin păduri, în natură,